Salutare băi prieteni și bine v-am regăsit la un nou episod pe rpg2bizon.ro. Astăzi m-am gândit să fac un episod de tank cu ritulică. Acest episod va fi unul cu arestări, dar înainte de toate să mergem să ne lăsăm duty-ul și să mergem până la get list, pentru că nu am luat get list-ul astăzi, doar de dimineață și mi-aș dori ca să iau gold pentru a Haiden sau să-mi strâng cât mai mult gold. Cine știe, poate facem și noi un plan așa pe bară finală și cineva dori să intre, să-mi trimită să ne intrăm în game sau să aplice, dar până atunci mai avem de așteptat, deoarece nu am goldul necesar pentru a face acest clan, dar la asta m-am gândit așa pe moment și după ce vom lua get-ul, vom merge să arestăm niște infractori care încalcă legile și care fac prostii aici pe serverul nostru, dar noi petrecem vremea pe el. Am reușit să ajung și în Los Santos fără să bugui. Până la momentan era să bugui, dar am băgat pe la PNC. Acum mă direct dacă mă întrebați unde mă duc, trebuie să-mi scot duty-ul, pentru că eu când am fost acasă nu am văzut că am duty-ul și vreau să-l scot ca să nu mă trebuie post, pentru că eu am înțeles că nu ai voie să mergi decât la vis, dar am fost într-o zi la gătit, eram off duty și erau ăsta, era o trupă, așa, erau mașinile astea de ranconă. Au fost de 3 membri al departamentului și erau duty, iar aceștia n-aveau treabă, se plimbau pe frate, dacă nu poți să vii, te blochezi acolo, ce să faci? Ai putut să ieși. Da, din nou mi-am reparat mașina pentru că se mai întâmplă să găsești nubi care vin cu contrasens și se bagă intenționat în tine ca să te bubuie. Acesta este scopul unor mici retardați de când se până la acest an. Atât e tot ce mă enervează la acest server, pentru că sunt unii copii retardați care nu știu să conducă și vin ca să și se bagă pe contrasens, se bagă în tine, te bubuie și după ce vede treabă, nici nu se opresc să-și ceară scuze sau să facă ceva. Mereu da proști, dar să încerc să ajung să nu mă bubuie iarăși careva sau să... Ia uite, iară e unul la get-list cu duty. Eu din câte am înțeles nu voi să duty la duty, eu nu mai treaba lor ce fac ea. La 5K după câte puteți observa, am un skin, nu știu dacă îmi place în șmecher, dacă îl doriți, dacă vreți. Bine, nu mai vom ne ajuns în felul ăsta la casă. Nu înțeleg pe oamenii ăștia. Nenorociți. Vedem dacă găsim o mașină discretă aici. Nenorociților, ne-ați scos în felul ăsta. Acum va trebui să mai să mă omor să fac ceva. Dacă găsim noi o modalitate. Sper că asta să mă ducă până acolo, dacă nu vom bubui și poate să fie un bolid. Se pare că am ajuns și la locuitor.
arestăm suspecții pe care lumea le-am listă. Dacă nu vor fi suspecți, cine știe, o să mergem contra la radar. Nu vreau să stau pentru că este foarte mare plictisea și SSD port HTTP undeva și dacă putem. Omega, adminul la Martin acolo mi-a zis că putem și că a anunțat pe Slash video dacă poate să ia politica. E cam nobil de felul, dar încercesc și nu dăm seama. Aoleu, și drop tema frumoasă așa, elegant. Este ok. Drop tema ăla, mi-a plăcut acolo. Nu ce spune aici. Este foarte multe. Aoleu. Verde, în glux. Ești praf. Aoleu, nu mai mă duc după tine. Să se ducă măta după tine, că eu nu mă mai duc. Asta e cam... Începe să mă enerveze după primurile astea și s-ar putea să facă conexii. Iarăși după. Am calculator căcat pentru că uneori mă enervează foarte tare de la... Dar bine, mă! Averea o doare. Ce Dumnezeu? N-ai bani. Mă put în ele de grup frumos. Dacă mai faci o dată asta, Aladin se predai la 2, 4, 6, 5, 2, este unul acolo cu noi. E al meu. Da. Bă, s-a pus și joc în bară. Mă duc pe tractor pentru că era la bici și este chiar aproape pentru că odată cu și ăla cred că trebuia încă este cu noi. Aoleu, trebuia să stau și acolo lângă el să primesc punct la raport, pentru că nu cred că am raportul făcut, știu că mi-am făcut într-o zi 30 de puncte doar după Robert. Nu-mi zic că pe ăsta l-a luat cineva și mie nu-mi zice nimic că e luat. A, nu l-a luat, doamne. Sunt de 7 ani.
că dacă îl lua cineva îmi zicea că e în cursul de altea sau îmi alca pe Slate One, dacă nu mai sunt suspecți în Los Santos și doar la Ventura, așa că cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Liciulică, iar voi nu uitați să apăsați acel buton de like pentru a mă încuraja să postez. Sper ca să strângă cam de 20 de like-uri să postez următorul videoclip cu Sam. Nu prea am postat videoclipuri cu Sam în ultima vreme pentru că s-au strâns multe dislike-uri, dar la videoclipurile cu ori am văzut că le apreciați și dacă mai vreți să postez, o să postez de pe Air 4 pentru că și acolo am un cont cu care suntem prieteni ai voi și pe data de întâi, dacă liderul va dori să dea sub lider, poate că o să dea sub lider. Cine știe, o să vedem până atunci. Eu am fost Luciulică, v-am pupat, pa!